Bună ziua, sunt la un video cu Luca și cu Tudor, auzi. Bă, Tudor, auzi. și cu Tudor, noul membru al canalului. Și astăzi o să ne jucăm noul pe Tudor, ranked. îți place ce auzi? Bă, Dă o da, dată start. play, bă. A, da. Bă, eu nu-ți dă play. Băi! Dar nu Edgar cu harta asta. E bun, Edgar, e altul. Să mă gândesc. Asta să schimb skin-ul, să l-am pe ăla. Da, e mai bună hard landing sau pisticul? Să o iei pe Willow. Cine să o ia pe Willow? E bun, Willow. Știu. Este bună, dar... Hai că am jucat și noi, dacă e. Mamă, dar tu ce joci ăsta? Cine sunt toți? Te-ai pus pe Willow. E, n-ai văzut? Stai să mă ocup de unul, să controlez pe unul. Stai să mă ocup de unul să controlez. Bă, mă ocup de tine. Easy, brother. Easy win. Easy peasy lemon squeezy. Era grijă să mă aștepta. Nu te mai zici, faci ti-ti-ti-ti-ti-ti-ti. Nu mai spui ti-ti-ti-ti-ti. N-auzi să nu mai faci ti-ti-ti-ti-ti-ti. Cum am venit helicopterul? Fugi de aici. Fugi, chiar că fugi. Da-ți mă pe ei. Easy win, brother. My boy. Easy peasy. Lemon squeezy. Lemon squeezy. Da. Păi vă dați seama că toți n-am jucat aproape deloc la ranked. Aici e bună Nita. Nu, eu zic că Dynamite e bună aici. Eu zic că... nu știu ce hartă e, da. Ar putea să mi pe Cordero sau pe Edgar? Nu că e Gemcraft, doar că nu știu ce fel de textură, dacă înțelegi. L-au pe search. Eu zic că ăsta, gata. Mi-am făcut toate alea. Ce bun, mi-am făcut toate alea. Dynamite. Tu te confrunți cu tovarășul tău. Da. Un tovarăș bun. Sper că ai tovarășul. Da, sunt cam slab. Dar eu zic că e bun Dynamite. Bună asta. Măcar mi-ai dat cu hiperhață. Hypercharge s-a făcut deja. Tot a murit. Știu la limită să-mi dea ultimată pe mine. Protejare, repede, Tudor! Nu! Da! Am murit! Vedeți că le ia! Chiar că eu nu, chiar că... E bun să... Că... Tăsăr. Ai grijă, Luca! Să mă enervează Edgar. Repede Edgar, să omoare cineva pe Edgar. Să omoare pe Edgar. Nu, să moară singur aproape. Se omoare aproape singur. Ai, aproape l omoram cu ultimata mea. N-am apucat. Dar care prea mult la suprafață. Da. Eu nu joc cu Edgar, tu nu știi să joci deloc. Eu nu aveam pus scutul inima. Zilele avea pus. Hai, că chiar nu mai știu acum ce să mai aleg. Bă. Încep eu. Edgar. Hai de bun. Chiar nu știu ce să pun.
într-un fel cu dimata lui. Da. Da? Da, asta e bunico. Asta e bunico. Eu le iau primul pe Nico. Eu le iau. Eu le iau pe, nu știu. Ceva să mai sară, ai întrebat mine. Ceva să sară. Oh, vrei să iei ceva ce să sară? Da. Hai, mă! De... Bine. Nu? Ce era? Bucură. Mai bine ți-l dădeam pe mine. Bă, și să ți-ai pus skin-ul la foaie. Ba, nu. Dar tu de ce ți-ai pus? Tu ne m-am pus eu acolo de dragul. De ce ți-ai pus cool cat? Că mie îmi place. Și eu cool cat. Cum îmi place cool cat? Taci în gură. Serios. Nu vreau. Nu vreau, nu vreau. Ăștia. Da, sună prost. Sparanghele. Prost, dracului. Sparanghel! Ui, sparanghele! Unde e sparanghele? E, am ceva cu eu nu știu să o vină pe mine. Au! Că luptă la taie! Ești la L-am omorât! Da. Am omorât pe taie! Am omorât pe taie! M-a omorât taie! M-a omorât taie! M-a omorât bună, fiindcă! M-a omorât bună! Oh my god! Bravo, Poionu! Bravo! Easy win pentru noi! Easy win! Easy win! Easy win! Easy win! Easy win! Bă, mă scos de pe joc, la ce tare m-am bucurat! Îi scoate pe joc de la ce tare te-ai bucurat? Da, o să ia gata de por, la ce tare te bucuri! Ia să vreau să mă dau o țărică pe... Vreau să mă dau o țărică pe profilul tău să văd ceva. Pe meu? De ce nu pot să-ți dau la cartonat? Pal! Meu! A, pune-vă să te pe joc! Să nu mă lase să-ți dau la cartonat. Bă, what? Dă-ți păreți. Cine mi-a dat report? Eu nu ți-am dat report. Oare cine să-mi dea? Nu știu. Da, cum să-ți dau report? Dă odată play. Bravo, du-te! Te bravo! Sorule, acolo ce logică. Să ia pe cordelul. Colet. E bună. Eu zic că este bun Dynamite. Skin-ul ăla cute. Dar ce nu să schimb? În schimb. Mă lasă mai de la Bă, dar vouă nu vă da report acolo la inbox. Stai. Nu, eu am totul. Foarte bine. Colet. Lasă skin-ul de pe colet. Skin-ul ăsta mai interesant. Eu ți-aș zice skin-ul ăsta. Am pe honorable. Am avut pe Scandre. Eu zic skin-ul ăsta. Da, start odată, bă. Hai să iau bravlerul meu preferat înapoi să-i pun și eu un alt skin. 5 ani o să stăm. Bă, ăla de foc. Păi nu-i se pare Pythonix. Bă, Ha, eu nu... ce? Eu vreau să-l iau pe Crow. Dacă n-ai venit înaintea mea, toxic mirigir, Eu zic da. Chiar. surgi. Bă, am o idee dacă vrei. Să jucăm 1 versus 1 versus 1. Vrei să jucăm așa? Serios? Să dăm cine câștigă. Cine e cel mai tare din toată lumea? Adică eu, dar nu contează. Tu. Hai să jucăm dacă vă credeți așa.
Mi frică. Mi frică. Nu, bă, eu am zis 1 versus 1 versus 1 în echipe. Mi frică. Cineva se atacă și unul e prost și stă la fel. Nu pot să cred! Atacați! Eu atac. Eu atac. Eu atac. Eu atac, bă, de ăia nu atacă. Dale! Aveți grijă de mine, că am 6. Da, și pe nu ne interesează. Păi dacă am 6. Tu le dăm? Nu, că și la un care Cine? Regele Thanos? Da, Magus, ce nu l-ai auzit? Nu, cine-i Magus? Da! Protejați-mă! Protejați-mă! Protejați-mă, că am cele mai multe. Ce ai făcut tu? Luca, stai calm, Luca! Fugi! Vamos! Bă, dar nu vreți să jucăm 1 versus 1? Versus 1. 1 versus 1 versus 1. Hai, mă, că vi frică că vă bat. Hai, Tudor, vrei? Nu, eu nu vreau. Vi frică, mă. Mie nu mi-e frică, sincer, dar Tudor, dar știi ceva? Vă place harta asta? Așa. Pe harta asta lucrăm mult. Dacă eu n-aleg niciun brawler ca să scoată. Serios? Da. Haide. Nu am zis că... Ce-ai zis? Acești. Ce-ai zis, Tudor? Bă, Tudor, tu știi ce e la spore? Știi ce e la spore? Nu prea. Spore este un joc în care poți să-i bă, pui sincer, cura stai la să un mă aleg. animal, ori la cur, ori la ouă. Și las orice vrei, poți să scrieți propriul tău animal. Eu pe video. Iau. Bă, auzi, poți să scrieți cum vrei tu un animal pe spore. Apropo, vedeți că din păcate costă 20 de lei. Eu cred că mi iau. Pentru că nu e mult de loc 20 de lei. Adică să nu vă întrebați ce skin am. Caca. Ca să duce GSA și mă omoară. Ia stați-mă, tontălăurilor. Ia sta! Ce faci, Luca? Eu pasezi. Hai să nu mai jucăm la rancher. Bă, dar chiar nu vreți 1 versus 1 versus 1. Hai să jucăm la voi. Da, ce, vi frică? Vi frică? Da,
Hai la joc cu coleg, să văd dacă nu știi. Eu joc cu Crau, eu nu. Nu, nu, eu. Eu. Atunci dau kick. Nu ca o rundă, eu nu. Gata. Stai, bă, m-a intrat pe aici. Bă, stai că unde am intrat? Bă! Dai în continuu să ieși, dai o dată play bun. Bă, dar cum? Tu arăta să fie nici eu nu știu cum e volei, dar... Eu știu. Hai să încerc. Eu știu, nu știți, chiar nu știți. Nu, dar cum te aninge? Știi, trebuie să faci. Să dai în ea, ea se duce, ea doare. Nu! A venit gamba. Acum înțeleg. Știi cum faci? Deci! Mingea să vină nici! Nu, să nu ai nimeni! Avea scris să nu ai nimeni mingea! Să nu ai nimeni! Tu doar stai pe locul ăla! Nu, să nu ai nimeni! O, luat-o! Repede! Eu nu iau, repede! Bravo! Defeat. Ce nu stai la dar? Cât pe mine nu știu. Doamne, cum Coleg îmi pierde, Doamne. O să iau eu pe coleg. Nu. Eu vreau pe coleg. Îți dau ok. Eu nu. Unde vreau să iau pe coleg? Uite tot ce schimb pot să-mi pun eu să ai. Eu vreau pe coleg. Nu. Bă, ia stați un pic. Bă, nu vă mai certați. De ce, Doamne, vă certați? Dacă toată lumea știe că, știi ce? Pentru că Colet este a mea. Nu e a mea, coleg. E a mea. Bă, hai să facem așa. Puneți-l skin-ul ăsta. Colet, simplu. Ok, să ne punem skin-ul coleg, simplu. Și primul care își pune ăla de grăsuț câștigă, dar stai să dau eu startul. Ce-ai spus? Deci, cine alege primul ăla de grăsuț, ăla drăgălaș, câștigă, dar stați că zic eu startul. 3, 2, 1 și... L-am pus! Ah? De ce? Nu, eu nu știu. Încă o dată. Dar numai eu cu Tudi. Încă o dată. No, bine, ai. Deci, bă, 3, 2, 1 și... Ai pus înainte de start, la 2 ai pus, la 3 trebuia. Înapoi, pentru că eu nu tot fixat, fac pe 3, 2, 1 și... Eu primul. Eu. Nu, dacă ai spus 1, 2, 3, ai spus 3 din start. No, bine, ai iară. Da. Ok. Deci, fiți atent, stai că zic eu, stai. Bă, stați, mă. 3, 2, 1 și... Eu primul. Eu am fost primul. Eu. Ai încă o dată. Da. Deci stai. Deci facem așa. 3, 2, 1 și... Mi s-a blocat, încă o dată. Stați. Nu zi. 3, 2, bă, ce faci, bă, tu, bă? 3, 2... 3, stai, 3, 2, 1 și... Eu primul. Bă, iară, că nu știm cine a fost primul.
Stai. Stai că zic eu. 3, 2, 1 și... Eu. Hai, eu am fost. În runda următoare eu joc, nu tu, mai înțeles? Vedem cine pune skin-ul. Nu, chiar cu skin-ul vieții, cum am storit. Hai, puneți-vă skin-ul și brawler-ul și dați start. Bă, nu mă lasă să dau start, că sunteți 2 de colet, adică. Așa. Ai da, bă, E bun și ăsta. O să ne cumpăr ăla de robot. Aia de robot. E fain și ăla, dar nu știu ce să zic. Cine spune gol în colet? Cine spune ce skin-uri? Bă, dă o dată play Tudor. Ok. Mă gândeam la skin-a, mai doi leoni. Mi se pare tu baby shark, tu. Și eu aici stau. Tu baby shark, tu. A, nu, eu stau aici mereu, bine? Să aveți grijă de mine, că eu stau aici ca să nu vină niciodată. Eu stau aici ca să nu pierdem niciodată. Baby shark, tu. Eu stau în zona asta ca să nu pierd niciodată. Vă duceți-vă la bătaie. Ocupați-vă. Eu stau. Baby shark. O să atacă din spate. Du-te acolo. Este mama la limită, cred. Ai repede ce faci? Bă, tu dorește. Acum înțeleg cum dai gol. Bravo, bă! Uai, ce gol era să le dau. Trăbați cineva la ăia ca să-i învingă. Era să le dai. Nu, ce lasă-mă. Era să le dai, bă? Nu, dar trebuie cineva stea la ăia ca să-i încurce. Mă duc să stau eu. Păi nu știu cine să stea. Eu stau cel mai bine să joc aici, să vin mingea. Tu doar repede, stai, stai. Repede, vin o minge! În sfârșit, bun. Mamă, meciul ăsta intens. Bravo, Tudor, bravo. Repede. Rar. Cum ne-o dat gol? Nu știu. Și noi când dăm... Dacă nu stai pe țintă unde o să vină mingea, îți dă gol. N-am înțeles nimic ce ai zis. Ce ai zis? Păi, dacă nu stai unde este X-ul, îți dă gol echipa. Cealaltă de aici. Cred că ne ocupăm noi destul de ușor de asta. Trebuie să le iau pe Edgar. Cam o tactică cu Edgar.
Hai că o să ne ocupăm ușor de asta. Nu merge pe ăsta ultimata. Piu. Piu, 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 piu. Da, nu merge. O dau încă o dată. Ai grijă ca să ne bucă la mura de ce. Să dați mâna în runda următoare îl iau eu pe Edgar. Bă, dar nu ne putem ascunde și noi să facem și noi ceva. Păi trebuie să fie continuare. Cum am venit? V-a plăcut cum am venit? Eu aproape fac ultimata. Hai să nu omorâm prea repede că vreau să fac și o haturceată și ultimata în același timp. Culca de repede, face repede. Bă, tu doar te rog, nu-l omori. Dacă moare asta pe mine, cu ce vrei să fac? Dacă moare asta pe mine. Am câștigat. Nu știu ce brawler mi-au. Nu, eu nu știu ce, eu știu ce brawler mi-au. Ai furat-o pe Ember. Edgar e bun pe harta asta. Nu prea. Să vezi, îți faci ultimata, apoi sare în spatele lui și tu ești agent. Exact, mă, prostule. Challenge hard. Acum ai challenge hard. Ce ai făcut, Luca? Nu e chiar așa de bun este ca să cum credeam eu. Îți faci ultimata, sări în spatele lui și ataci. Asta am ultimata, nu pot! Dai! Boom! Ce? Ce acum? Mami, am mă, n-am cu tine, nu te întrerup. Ce acum? Acum merg. Eu cam cu ăștia. Nu știu, aga, vreau. Bă, dacă ținem pe altul pierde. Da. Nu cred. Echipa asta care a făcut excelentă. Să controlez! Dragi, mami, mi-e foame! Mi-e foame! Da, stele. Boom, baby shark, ma. Dale! Au! Ești mor, Luca, dacă mai stai lângă el. Nu pot să cred că a murit fiica. Dai să-l omorâm, dai.
să face nervos pe noi. Stai că dau mai Nu! Bine, mă, rău de tot. Voi vedeți măcar cât damage am dat eu. Iosc acum cu Edgar. Tu ai dat 100, nu știu cât era, dar nu am zis să dau mai șmecher. Dar tu, Di, tu ai jucat multe runde cu Edgar, eu nu. Da, chiar că pune să-l vreau. Stai să fac eu ala bala portocala să vedem cine și ea. Ala bala portocala, cine va fura banana dacă mi-o dă înapoi. Allora, te lo scusi, io ci vado andando su. Scuze, eu nu. E sunt țâte copii, nu mai văd eu. Așa ești, mă, copile, ce nu te popolești? Luca, cred că până în vară că filmul o să fie gata. Păi filmul o să fie gata, zici? Ce căsuță, mă? Doar să-ți fac o căsuță. Ce căsuță? Un copac. Nu copac. Nu copac, da, mă, pe jos, mă. La pământ. La pământ, da. Doi paleți în acțiune și mi-au uitat în cap. La familia Melini au căsător și care nu cam așa. Ce ați făcut-o? Te-ai la ea? Au, la fetelor. Da, știu. Bă, să nu pierd. Aia are un etaj mic, eu vreau să fac de aia. E un etaj mic în el. Serios? Da. Hai de mică, vă rog. Să fac una, pentru că o să fie destul. Bă, adică să bosul e în 50 de secunde. Adică e nervos în 50 de secunde. Păi vă dați seama că noi suntem challenge master. Adică cel mai bun. Înainte eram expert, acum suntem master. Suntem mai buni. Da. Tudor! Tudor, nu! Tudor, nu muri! Tudor, nu muri! Tudor! No! E angry. Nu cred că pot să rezist. Cât mai trebuie să rezist? Bun. Bă. Nu, Luca. Ai grijă. Ce ai făcut, Luca? Eu îl vreau pe Edgar. Ba da. Cine mi-a furat banana? Dacă nu mi-e dă înapoi, sun la 112, eu nu.
Se te tot pe din cenul de azi înainte de fiecare zi. Mă cu TV disc. Deci are niște dinți. Nu, spune din stele pe dinți. Am zis, doar poate să Nu facă de nimic. După aceea fac eu. Îți dau cu el de capă. Nu, eu fac în continuare. Mă Eu nu știu ce mai prostia e bine capul pula ăla. mea cu Tu tocală. mă știi să îngâni, știi? Eu nu știu la telefon, deja Dar nu știu, dacă ți-am spus ieri. Bă, trebuie să știe de treabă. Dacă am spus ieri că nu mai voi pe telefonul meu. Nu mai mănânc. Dacă mai fac așa. Sete. Mi sete. Știu, nu face Nica. Tudor. Dacă am șters de pe Mai stai telefonul 5 secunde. meu. Dacă am șters tot Mai de pe stai telefonul meu. 5 Ce ai luat, secunde. Mai stai 5 secunde. Am intrat la caluri. Am intrat la... Mami, am intrat acolo. Nu vrei eu. Păi, dacă am zis, am înțeles. Am intrat acolo la caluri unde am sunat toți copiii. Dacă am spus că nu mai e voie cu telefonul meu. Ce nu înțelegi? Ce nu înțelegi? Telefonul meu trebuie să fie tot timpul ocupat. ONU. ONU. Trebuie să fie tot timpul ocupat. Acum, găți, mâncat, închis și gata. ONU. O să țin și eu un meci cu el, dar acum eu încerc eu chiar. Tragă-la, tragă-mi groasă! Vino încoace, bă, vino, bă! Du-te la, du-te la! Nu. Eu dau ultima Nu pot să stai ca să la să faci bani, să mergi la... Nu, că nu e liberă, nu e poate. Vamos! Mami, n-ai zis că într-o zi caz vine la cu Zubravidu să ne facă casa. Ne-ai zis că să facă la cu Zubravidu să vedem cât costă. Să fac cameră. Cât? Nu, așa o zis. 5-600. Nu știu că nu mai pot. Mai pot? Asta. Nu mai pot. Joc în continuă. Nu mai pot. Nu mi-ai dat dacă nu mi-ai trebuie, îmbracă. Stați un pic, stați. Până când pe ăla nou. Hai odată. Voi, uite-te, suntem challenge, bă! Uite! Bă, suntem challenge insane. Voi vedeți că suntem insane. Mamă, ce mă doare să fac cred. Are atenție cu el. Nu pot. Ușor să joci cu brawlerul ăsta. E prea ușor. Nu e prea ușor să mori. Prea greu să mori. Prea greu la brawlerul ăsta. Prea greu în asta să mori. E prea dus. Tu, baby, așa. Nu faci
face cumva, dar știu că ei face. Ce m-am dus să zic una cu Vedem și el face. Am vrut să-i merg acolo. care mă ajută. Eu nu telefon am să mă duc din asta. Mă rog. O, nu! M-a bătut botul! Eu nu mă fac, îți dai Așa, jos, poți să faci un salon, când m-am scos aia și pui altă mobilă, închini ce să mânci, Și-o dau să mă fac. Hai, Luca! Tudor, de ce te-ai dus pe el? acolo cu 50 de lei. Tudor, ești chiar... Le-a dat făcute. Măcar sunt tot pe locul 2. Deci trebuie dacă De ce te-ai dus pe el, bă, prostule? Ești un prost. dacă nu mă faci din care să scrii, Eu sunt pe locul 2. Eu îl iau pe Crow. Îl iau pe Crow. Eu sunt pe locul 2. Asta zic, faci toate așa cu pelicul așa. Numai de acasă. Da, brother. să facem noi. Ba nu, că face ei. Nu că faci. Insane! Bă, dar că pierdem la Insane. Fix la cel mai greu pierdem. Eu ce fac? Să mă bine, că n-am Dar de nu dați mie telefonul, că dau mie de grabă. Stai să good. Nu puteți găsească de azi dimineață. Dar face, azi mai până pe telefon. Pe al meu, Ba, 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 ba. o să ce să mă cer cu tine. Eu îi dau damage 2800. Ia, Aveți grijă! Eu îi dau damage. Uai, cât damage îi dau eu. Eu am un power cube. nu, nu. Baby, cine Baby. Pau! A murit. N-am prostit. Baby shark, baby shark. Mami shark. Bă! Mai tăceți! Mai tăceți! Că vorbesc și cu ăștia. Baby shark.